salut! Andrei Sava aici. Așa cum v-am obișnuit, revin cu un nou tutorial. Astăzi vă voi vorbi despre RIP Multi-Depth Screw System de la Storm. Este o montură recent apărută de la Storm, special creată pentru gumele mari. Vă voi arăta cum vine folosită aceasta pe gumele de la Storm și vă voi arăta cum vine adaptată și pentru năluci mai lungi de, 15-16 cm. O să vedeți că montura este prevăzută cu două șuruburi care arată ca un arc, care vin înșurubate efectiv în gumă, în ideea că se poate folosi chiar pe două năluci. Adică înșurubezi un arc din acesta într-o gumă și celălalt arc îl ai înșurubat în altă gumă. Practic ai încă o gumă pregătită pe care să poți monta ancorele sau greutățile respective. Haideți să vă arăt cum se montează. Luați șurubul, înfigeți ușor în botul nălucii, după care efectiv îl înșurubați până ajunge în capăt. Așa. După cum vedeți, stă foarte bine, nu poate fi smuls afară. Haideți să vă arăt și mai departe. Ea este prevăzută cu două ancore care sunt montate pe două strune, una mai lungă, una mai scurtă, și acestea sunt prinse de un inel despicat. Acest inel despicat vine direct plasat în botul nălucii, după care puteți folosi oricare din greutățile cu care este prevăzută. Greutățile au gaura offsetată, adică într-o parte. Încercați să puneți cu practic masa de plumb mai mare în partea de jos. În cazul acesta am folosit greutatea de 15 grame. Greutățile pot fi folosite fie separat, în cazul acesta am montat-o pe cea de 15 grame, fie împreună cu încă o greutate, adică puteți să mai adăugați, de exemplu, nu știu, să zicem, vreți 20 de grame, am pus încă un plumb de 5 grame sau cel de 10 grame dacă vreți 25 de grame, în funcție de adâncimea apei în care pescuiți. Montura este prevăzută cu două stingere care vin înțepate în gumă. Eu de obicei le montez într-un unghi invers, în așa fel încât să fie mai greu de extras. Cea lângă cap și încă una mai în spate. În momentul de față, după cum vedeți, guma arată echipată ca un wobbler. Nu prea ai cum să echipezi o gumă atât de mare altfel. Eu de obicei și înțep una dintre cârligele ancorei în gumă, făcându-le mai sigure și nu se încălcesc în momentul lanseului în aer. Este o preferință personală, puteți să faceți așa sau nu. Cum am să vă mai arăt ce trebuie să faceți cu această montură pentru a putea o folosi și pe năluci mult mai mari, de exemplu de 20-30 de centimetri, fără a trebui să vă luați prea multe accesorii în plus. Pentru acest scop voi monta arcul într-o gumă mai lungă, al doilea arc, deci practic am două monturi gata făcute. Îndepărtez ancorele de pe guma veche, guma mai scurtă, și le montez pe guma mai lungă și mă uit să văd, de exemplu, cea de-a doua ancoră, cam până unde mi ajunge. De obicei măsor să văd cam cât aș mai avea de adăugat. În cazul acesta, să zicem, cel puțin 1 sau chiar 2 cm în plus. Aș prefera să pot să înfig această ancoră exact aici la baza cozii, la această nălucă, pentru că foarte multe atacuri survin în zona cozii. Pentru a nu fi nevoie să fac încă o strună pentru a prelungi montura, de obicei dau ochetul acesta jos
cu tot cu stinger, ăsta care vine înfipt în gumă, partea din spate a gumei. Folosind un alt inel despicat, atașez pe strună pentru a prelungi și mai mult montura și pentru a se încălci cât mai puțin. La acest inel despicat adaug un vârtej mai solid. Aici am folosit mâinile, fiindu-mi mai ușor să fac treaba aceasta decât cu un clește. După care revin cu inelul despicat original. Se poate prelungi acest lucru cu mai multe inele despicate sau cu încă unul sau două vârteje, folosind tot așa intermediare niște inele despicate. Acest inel despicat va trebui totuși să folosesc cleștele. Bun. Astfel am prelungit montura cel puțin încă 1 centimetru. Dacă îl vreți mai lung, mai adăugați un vârtej sau un inel despicat. Dacă aveți de gând să prelungiți foarte mult montura, vă recomand să mai folosiți cel puțin încă un stinger intermediar, în funcție de lungimea acesteia, pentru că altfel, în momentul lansării, această burtă pe care o face se va tot încălci și va răsuci năluca după triple, mai știu eu ce alte probleme. Eu prefer să mai folosesc un stinger care să-l înfig, în așa fel încât montura să fie cât mai sigură și fiabilă. După cum vedeți, nu mai face burtă. Acest stinger poate fi fie cumpărat, fie să vi-l confecționați acasă într-o sârmă de inox. Nu este o mare scofală. La fel, poate fi echipată năluca cu diverse greutăți, în funcție de preferințele pe care le aveți sau în funcție de cum se hrănesc peștii pe zonele respective. După cum vedeți, RIP Multi-Depth Screw System de la Storm este o montură foarte versatilă. Puteți să o folosiți la 2 năluci cu aceeași montură. Poate fi prelungită relativ ușor chiar pe apă, fără să fiți nevoiți să vă cumpărați altă montură de alt fel. Poate fi prelungită cu vârteje și inele despicate. Vă mai recomand în schimb un stinger pentru ca să nu facă boltă foarte mare. La fel, diversitatea de plumb cu care vine prevăzută vă ajută să o folosiți în diverse situații. Apă mai adâncă, vă place să cadă mai încet, să pescuiți mai încet năluca, să pescuiți mai rapid, pe apă mult mai adâncă. Există opțiuni pentru toate situațiile. Să ne auzim cu bine și vă aștept pentru noi tutoriale legate de pescuit sau monturi de pescuit. Deci atâta zic că am văzut o știucă. Am văzut o știucă. A ieșit... Este! Exact! Ce ți-am zis? Am văzut o știucă. Mamă, am văzut-o! Fratele, stai că e departe. Vai de capul meu! Deci a ieșit o știucă cu capul din val, atâta spun. Ai și după codat. Dar nu asta mi-a dat, care am văzut-o. Mi-a dat alta. Stai că vine sus încet. Face tot. Stai. Nu e așa mare. Este. Larg, fii atent unde dat, 8 metri. Stai liniștit că e departe. Ce să fac? Uite, când am zis call Betty, când m-a luat știuca de mână. Am zis să mai încerc. Că m-am gândit că iar o să se întâmple așa.
Aveți și noi așa, asta știu că. Stai cu atât încet. În sfârșit am avut una care o dat. Te sun înapoi, da. Ține-o în apă, că așa am descoperit. Hai. Go and use your light and live on the bright side, where a simple smile can turn